Salutare! Eu astăzi o să vă arăt un tutorial cum să creați monștri pe Minecraft. Uitați, intru pe mapa mea pe creative abia făcută că nu o să am materiale pentru a face monștri pe survival. Uitați, hai mă, făt. În primul rând, vă trebuie ca ce distruge monștrii, să băgăm niște creeperi. Hai să băgăm un zombie în rahat. Așa. Cu materiale pentru ăla. Dați aici bloc de iron. Luați un căpățână de dovleac. Dați creeper. Uitați. Faceți două cuburi așa puse și apoi așa ca un corp de om, aș zice, sau ca un târg. Puneți un cap de dovleac și s-a făcut zombie, ia uite-ți. Distruge-mă! Uite mă, distruge-mă! Cine distruge, mă? Nu vrea să-i distrugă. Dă-le mă în gură, distruge-i. Nu vrea. Uitați, vă mai arăt încă o dată că funcționează și mai este un tip de monștri care poți să-i creezi. Monștri de zăpadă. Nu e asta zăpadă. Uitați că dovleacul tot mai trebuie. Pun în locul ăsta. Unde e mă zăpadă? Uitați aici zăpadă. Mi-a arătat un căcac pe ecran. Zombie de zăpadă. Dacă vreți să uitați, puneți aici un stup și cap de dovleac și se face. Și vă face și alb. Parcă erau afectați de soare sau nu mai știu. Să facă mapa mare. Dar nu înțeleg de ce piticanile alea mari, ciubanii aia mari nu atacă. La. Zombie. Mă fac aceia niște de ăștia să pac. Să aibă cine. Cine mi-a omorât pe toți? Virar creeper-ul, să-ți fie de creeper. Păi fac mai mulți acum. Să vină rău, știi? Să vedeți câți fac. Ar fi tare să poți să-i ții lesă, gen să-i plimbi după tine pe survival, faci un om de un golem, să-i plimbi practic, să-i ții în lanț, în lesă, ceva gen. O să încerc să strâng iron și să încerc să-i prind un golem, să-l prind cu lasou, să văd dacă merge. Nici eu n-am mai încercat asta. Deci cam asta a fost videoclipul de azi. Nu uitați să vă abonați, să dați like. Cu voi a fost Gabi Star. Vă salut!